Bună ziua și salut! Trăim într-o lume nebună. Nebună, cum zicea cineva. Asistăm zilele astea la una dintre marile erezii puse chiar în locul, să zicem așa, central al creștinismului, cu ghilimele de rigoare, pentru că vorbim despre un creștinism care nu mai are de-a face cu creștinismul de ceva timp. Și vedem că este acest papă, acest prea înalt al creștinismului, iese în fața lumii, proclamă homosexualitatea și lansarea unei noi ordini mondiale, respectiv Crislam. Probabil că vine de la Krishna și de la Islam, că creștinism nu se vede absolut nimic. Singurul păcat pentru care Dumnezeu a aruncat foc din cer este homosexualitatea. Au fost distruși acești oameni de Dumnezeu însuși, da? Și lozinca lor este scoate-i afară, ziceau ei, scoate-i afară ca să ne culcăm cu ei. Vorbea despre îngerii lui Dumnezeu. Scoate-i afară, deci ei se culcau cu cine vreau și unde vreau. Iată, în momentul în care papalitatea lansează marele moment, ca să zic așa, al lansării, lansează lansarea lui Satan, da? Lansează marele moment al lansării, da? Al lui Satan. Mi-a ieșit greșit, dar a ieșit foarte bine. Lansează, practic, asta este lansarea satanică a credinței acesteia, care încet a lepădat toate învățăturile Domnului Iisus, și asistăm într-un mod foarte ciudat la o nouă religie pe care eu o găsesc foarte asemănătoare cu ceea ce spune în Biblie, acolo unde spune Babilonul cel Mare. A căzut Babilonul cel Mare. Iată, în momentul de față este lansat Babilonul cel Mare din această religie mare, catolică. Bineînțeles că au fost mulți preoți care și obispos, cum zic ei aici, nu știu cum zice în română, cardinali, nu știu așa, care s-au opus. Cum să lansezi homosexualitatea? Cum să... Da? Bineînțeles că ei vor fi liniștiți în zilele următoare, o să li se facă niște salarii mai mari sau o să le dea niște avantaje sau, efectiv, dacă nu vor, la fel ca și comuniștii, vor fi eliminați. Despre asta vorbim până la urmă. Comuniștii nu sunt altceva decât aceeași rasă de oameni care nu discută, ei impun. Și asta se întâmplă la ora actuală. Nu se poate în lumea asta, nicăieri și niciodată nu s-a putut ca să folosești numele lui Dumnezeu și tu să faci exact ce Dumnezeu spune să nu faci. E negura minții. Este scurt-circuit deja. Cablurile se scurt-circuitează. Da, despre asta vorbim. Este momentul satanei. Este momentul satanei. Va avea loc și unificarea, probabil și a ortodoxilor, probabil și a protestanților, la această mișcare a islamului. El la fel se va unifica și toți vor proclama numele unui Dumnezeu, repet, unui Dumnezeu, nu al lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu are un nume și numele lui este sfânt. Niciodată nu se va contrazice. Apropo de numele lui Dumnezeu, am promis că voi face un video pe tema aceasta. Și aici suntem.
Biblia specifică în multe locuri și multe ocazii că în numele meu vor scoate draci, de exemplu. În numele meu vor veți fi mântuiți. Nu? În numele meu și așa mai departe. Sunt o grămadă de locuri în Scriptură unde este pomenit numele meu. Și totuși, într-un mod miraculos, numele lui Dumnezeu și al Domnului Iisus Hristos nu apare nici măcar o dată în Scriptura noastră. Și nu numai în Scriptura noastră, nici în cea tradusă clasică, englezească, probabil că sunt traduceri în care apare numele lui Dumnezeu. Dar în traducerea noastră, de exemplu, în traducerea ortodoxă, nici măcar o dată nu apare. În traducerea pe care o folosesc baptiștii, penticostalii, nu apare nici măcar o dată numele lui Dumnezeu. Foarte interesant lucrul acesta. Și m-am dus puțin în istorie să văd de unde ni se trage nenorocirea asta. Cum adică noi proclamăm că în numele lui Dumnezeu vom scoate draci, vom vindeca, dar noi nu avem numele. E foarte interesant. Nici măcar o dată, cu toate că în manuscrise apare numele numai în Vechiul Testament de 6827 de ori. În Biblia noastră însă apare termenul Domnul. Domnul și Dumnezeu. Termenul Domnul este un termen românesc care înseamnă domn, da? Domnul Georgescu, domnul profesor, domnul așa. Și Dumnezeu, care e un termen latin, nimic de a face cu numele lui Dumnezeu. Acum întreb și eu, este posibil ca această creștinătate să fie uitat numele lui Dumnezeu? De ce nu apare numele acesta? Sfânt, Jehova. Ducându-mă în istorie, mi-am dat seama că undeva la începutul domniei romanilor s-a dat o lege clară în care se interzicea total folosirea numelui Jehova. După care, cam după în secolul I, deci cam în jur de anul 100, apare o restricție chiar și la evrei, la rabini. Apare restricția de a folosi numele Jehova. Apăruseră creștinii, aceștia făceau minuni și semne mari în numele acesta, chemând numele, iar ei care nu foloseau numele pentru că ziceau ei că e prea sfânt ca să-l folosească, nu puteau să-l folosească. Și atunci au dat o restricție pentru ca nimeni să nu îl mai folosească. Până acolo că unii chiar au uitat pronunția. Lucrul ăsta e foarte grav. Când te gândești că vorbim despre creștinătate, despre oameni care se închină lui Dumnezeu, Jehova, dar nu folosesc numele lui niciodată. Am ascultat 50.000 de predici în viața mea și am auzit, nu știu dacă am auzit în 10 predici numele Jehova. Puterea creștinului a fost în acest nume. Puterea creștinului a fost în numele Jehova, care se găsește și în numele Domnului Iisus, care este Yeshua sau Yehoshua în varianta largă, adică Jehova Shua. Dumnezeu salvează. Când vine îngerul la Iosif, bărbatul Mariei, și îi spune, îi vei pune numele Yeshua, îi spune la noi, traducerea este Iisus, pentru că El va salva. Acolo evreul înțelege în felul următor, îi vei pune numele Jehova salvează, pentru că Jehova va salva.
Vezi ce logică frumoasă. Fantastic. Lucrul care noi nu putem să-l înțelegem, pentru că nu ne-a fost dat în limba noastră. Numele acesta, dragilor, numele acesta, Jehova, care este același nume, atât Dumnezeu cât și Iisus au același nume. Jehova salvează. Da? Este numele care lipsește din scripturile noastre. Un creștinism fără putere, un creștinism snob și fățarnic, un creștinism vai de mama lui, care nu are putere tocmai din cauza asta. Pentru că nu crede. Nu crede că este adevărat ceea ce este credința lui de bază. Ba mai mult, chiar au uitat, pur și simplu, au uitat numele Mântuitor, numele Salvator, numele puternic, care este scris, după cum v-am spus, de 6827 de ori în Vechiul Testament. Ce facem, fraților? Din ce cauză am eliminat numele Salvator și Mântuitor? Nu cumva Dumnezeul nostru este altul, nu este Jehova? Întreb și eu așa, retoric. Nu trebuie să-mi răspundeți. V-am pupat.